Salutare băbăi și bine v-am găsit la un nou videoclip, la un prim videoclip cu Brawl Stars. Astăzi o să jucăm un solo cu Jessie. Hai să vedem ce iese. Sper să mă auzi bine și să fiți cât mai mulți. Ăsta e primul meu videoclip. Și sper să în momentul ăsta eu filmez după telefon și sper să mă susțineți. Ce să spun? Episodul ăsta o să fie de minim 2 minute. Și hai să vedem dacă avem din prima victorie. Da, și vă abonați, căutați canalul Nașa. Și user, dacă nu știi, și Nașu. Pentru că face foarte tari live-uri, episoade și ce să spun mai mult de atât. Abonați-vă și la mine, desigur. Hai că am câștigat și pe locul 1. Am avut noroc. Fotocul am câștigat și da. Deschidem și un chest. Pe gemuri. Avem 29 de gemuri. E bine.